Multora dintre noi ne place să ne răsfățăm cu castraveți, fie că este vorba de castraveți proaspeți vara, fie de cei murați iarna. Cu toate acestea, nu toată lumea știe cum ne afectează castraveții organismul. În acest videoclip am pregătit o mulțime de informații utile pentru tine. După ce veți urmări acest videoclip până la sfârșit, veți ști cu siguranță cum afectează castraveții organismul, precum și cum să-i folosiți în scopuri medicinale. Și cel mai important, în ce cazuri este mai bine să vă abțineți de la consum pentru a nu vă afecta sănătatea. Dar înainte de toate, abonați-vă la canal și porniți clopoțelul de notificări pentru a fi la curent cu cele mai noi videoclipuri de pe canalul nostru. Să începem! Este interesant de remarcat faptul că originile castravetelui sunt considerate a fi India și China. Castravetele aparține familiei de dovlecei, iar cele mai apropiate rude ale sale sunt pepenele galben și pepenele roșu. Conform clasificării botanice, acestea sunt considerate culturi de fructe de pădure. Fructele suculente ale castravetelui, care conțin multe semințe în interior, se încadrează în aceeași categorie. Cu toate acestea, ele sunt considerate a fi fructe de pădure false. Printre experți, castraveții continuă să fie considerați legume. În ceea ce privește scara de cultivare, castraveții ocupă locul 4 în lume, ceea ce dovedește încă o dată popularitatea lor. Deci, ce este atât de benefic la această legumă? Castraveții curăță organismul de colesterol, încetinesc procesele de îmbătrânire și normalizează metabolismul. De asemenea, ei contribuie la îmbunătățirea apetitului și a digestiei, datorită conținutului ridicat de apă și fibre. Castraveții sunt compuși în proporție de 97% din apă, care conține numeroase substanțe benefice, cum ar fi fosforul, magneziul, zincul, sulful și siliciul. Castraveții sunt de asemenea bogați în fibre, care sunt utile pentru curățarea organismului și hrănirea microbiotei intestinale. În plus, castraveții conțin vitamine precum B, vitamina A și C. Potasiul care se găsește în castraveți este esențial pentru sănătatea inimii și a sistemului vascular. De asemenea, acesta participă la transmiterea impulsului nervos și normalizează tensiunea arterială. Mai mult, acest mineral este necesar pentru funcționarea creierului și pentru menținerea echilibrului apei și a sării din organism. Castraveții sunt considerați o gustare excelentă deoarece activează metabolismul, îmbunătățesc digestia și stimulează secreția de suc gastric. Simultan, castraveții acționează ca diuretice, colagogi și laxative ușoare. Toate acestea datorită conținutului ridicat de apă și sunt un produs cu un conținut scăzut de calorii. De asemenea, ei contribuie la îmbunătățirea apetitului, la o bună digestie și la eliminarea excesului de apă din organism. Sucul proaspăt de castraveți poate fi folosit pentru tuse, infecții respiratorii, dureri de stomac și intestinale, precum și pentru îmbunătățirea funcției cardiace și renale, în cazul bolilor tractului gastrointestinal și ale sistemului cardiovascular, în cazul în care există un dezechilibru al cantității de sodiu și potasiu din organism. Sucul de castravete, datorită efectului său ușor diuretic, ajută la eliminarea excesului de sodiu din organism. Combinându-l cu suc de spanac, suc de morcov sau suc de frunză de salată, se îmbunătățește creșterea părului și se previne reumatismul. În plus, în organism nu se mai acumulează acid uric. Pentru a prepara acasă suc de castraveți, sunt necesari doar castraveți crescuți în sol deschis, fără adaus de substanțe care stimulează creșterea și alte îngrășăminte chimice. Înainte de a prepara băutura benefică din castraveți, legumele trebuie spălate bine și mixate, sau trecute printr-un storcător. Atunci când se folosește un blender, este necesar să se ia o pânză și să se strecoare pulpa și semințele din lichid. Pentru a da băuturii un gust mai plăcut, aceasta poate fi combinată cu suc de morcovi. Un astfel de amestec posedă o gamă largă de proprietăți benefice. Băutura preparată trebuie consumată de 2 ori pe zi, câte o jumătate de pahar de fiecare dată. Cu o reacție normală a organismului la produs, cantitatea de băutură poate fi crescută la 2 pahare pe zi pentru efecte optime. Prepararea băuturii trebuie făcută chiar înainte de consum, dar dacă acest lucru nu este posibil, puteți îngheța sucul de castravete. Pentru a face acest lucru, turnați băutura preparată în tăviță pentru cuburi de gheață și puneți-le în congelator. Produsul rezultat poate fi folosit pentru a fi adăugat la diverse băuturi de întărire generală și de asemenea ca gheață de întărire pentru față și corp. Produsul poate fi păstrat în congelator nu mai mult de 30-60 de minute. În caz contrar, toate substanțele benefice se vor pierde și pot apărea reacții alergice.
Este important de reținut că includerea sucului de castraveți în dieta ta ar trebui să se bazeze pe sezon. Legumele cultivate în afara sezonului pot fi dăunătoare pentru sănătate, deoarece pot conține pesticide și alți compuși chimici. Persoanele cu afecțiune ale tractului urinar și gastrointestinal pot avea efecte negative în urma consumului de suc de castravete, datorită efectelor diuretice și laxative pronunțate. Pentru răceli, tuse și inflamații, sucul de castraveți poate fi administrat prin amestecarea a două linguri de suc de castraveți cu o lingură de miere, iar amestecul poate fi consumat de până la 4 ori pe zi. Acest lucru poate ajuta la atenuarea tusei și poate oferi ușurare. Pentru a preveni colita, se recomandă să se consume zilnic 100 de grame de castraveți rași fin și apoi să se abțină de la băut și mâncat timp de 30-40 de minute. Castraveții sunt folosiți pe scară largă ca produs cosmetic pentru îngrijirea pielei. Ei împrospătează, luminează și oferă un aspect catifelat și mat. De asemenea, ajută la combaterea acneii, a pistruilor, a pedelor pigmentate și a ridurilor de bronz. Castraveții pot fi folosiți pentru a curăța fața sau pentru a prepara măști, care sunt considerate printre cele mai eficiente. Castraveții hidratează, întineresc și hrănesc pielea, făcând-o moale și delicată. De asemenea, ei contribuie la reducerea celulitei și la detoxifierea organismului. Pentru o loțiune, fructele verzi de castravete serat pe răzătoare se amestecă cu o cantitate egală de vodcă în volum și se lasă la infuzat timp de 2 săptămâni. După această perioadă, lichidul se filtrează prin pânză de amestecat, rezultând loțiunea gata preparată. Aceasta poate fi folosită imediat sau poate fi păstrată pentru un timp relativ îndelungat. Pentru pielea uscată, loțiunea poate fi diluată în părți egale cu apă și se poate adăuga o linguriță suplimentară de glicerină la 100 de ml. Loțiunea obținută servește ca mijloc eficient pentru îngrijirea pielei feței. În ciuda numeroaselor proprietăți benefice, castraveții pot dăuna organismului. Consumul excesiv de castraveți care conțin cantități mari de potasiu pot perturba echilibrul acidobazic. Pot apărea probleme cu rinichii, precum și declanșarea de ulcere în intestinul subțire și ulcere duodenale. Castraveții pot conține de asemenea nitrați, așa că trebuie să se dea dovadă de prudență atunci când îi alegeți. Cu toate acestea, cea mai semnificativă contraindicație este o reacție alergică. Cazurile de alergie la castraveți nu sunt frecvente, dar apar. Prieteni, vă așteptăm întotdeauna cu drag. Fiecare comentariu al dumneavoastră este valoros pentru noi. Scrieți-ne, vă plac castraveții și dacă îi folosiți în scopuri medicinale, iar noi vă dorim sănătate și longevitate. Dacă v-a plăcut episodul de astăzi, atunci puneți un like și distribuiți videoclipul cu prietenii și familia voastră. Pe curând!